Ne pasă de Giurgiu, este mesajul transmis de către candidatul PNL la funcția de primar al municipiului, Florian Nicolae, și de către echipa liberală. Aceștia s-au întâlnit din nou cu locuitorii din cartierul Tineretului. Ne pasă de orașul nostru, dumneavoastră știți foarte bine acest lucru, iar acum ne trebuie mobilizare. Mobilizare să scoatem lumea la vot și să convingem să voteze proiectele care sunt cele mai bune pentru oraș. Pentru oraș și pentru oameni. Interesul pentru tineri, pentru pensionari, pentru persoanele dezavantajate. Trebuie să luptăm pentru binele nostru, pentru creșterea nivelului de trai al fiecăruia dintre noi. Așa cum a spus și domnul Florian Nicolae, vă invit pe toți să fiți prezenți la vot, să convingeți prieteni, cunoștințe, vecini, pentru ca la sfârșitul zilei să putem să sărbătorim victoria în alegeri. Vă doresc gândul cel bun, Dumnezeu fie cu noi și cu dumneavoastră. De ce am decis să intru în echipa domnului Florian Nicolae, primarul nostru? Am făcut-o pentru că prea mulți dintre cetățenii acestui oraș nu mai au încredere în cei care au apărut în listele electorale și am crezut că este de datoria mea să și a altor colegi de-ai mei care se regăsesc alături de mine în lista domnului primar Florian Nicolae să vin și să încerc să fac ca oamenii să-și recapete încrederea în oameni. Oamenii să aibă încredere în primul rând între ei, să aibă încredere în oamenii pe care și aleg să-i conducă. Acum 4 ani eram unul din cei care îmi puneam multe speranțe în noua politică administrativă a domnului Nicolae Barbu. Vreau să vă spun că astăzi numele Nicolae Barbu trebuie să însemne schimbare pentru toată lumea. Nici 6 luni nu au durat și m-am convins ce-i poate pielea acestui om. M-a dezamăgit pe mine și pe mulți giurgiuveni, atât din punct de vedere uman, cât și din punct de vedere administrativ. Am venit de curând alături de domnul Nicolae Florian și de domnul Dumitru Beianu și de către echipa aceasta care promite pentru oraș și sunt aproape sigur că vor produce din nou schimbarea la primăria Giurgiu și îi rog foarte mult să nu vă dezamăgească, să nu ne dezamăgească. Noi profesorii, noi cei din societatea civilă avem multe proiecte pe care am vrut să-i le oferim și domnului Barbu, dar n-am avut cu cine să discutăm. N-am avut, s-a dovedit în acești 4 ani, niciun interes personal, am vrut să fie mai bine pentru orașul meu, pentru comunitatea în care cresc. N-a fost așa, m-am convins și eu ca toți cei care am ajuns foarte repede. E vorba de un om slab, mânat doar de interese partizane. Pentru momentul ăsta, foarte important, sunt în echipă cu Nicolae Florian, trebuie să câștigăm amândoi. Numai împreună, primăria și Consiliul Județean pot obține finanțările suficiente, consistente, care să rezolve problemele importante ale orașului. Problemele dumneavoastră, vă asigurăm, sunt și problemele noastre. Educația, că tot e 1 iunie, jurez și eu, la mulțumim tuturor copilor, deci am avut timp astăzi, am plecat în județ. Sănătatea atât de importantă pentru noi, pentru părinții, bunicii noștri. Problema locurilor de muncă, o problemă foarte grea pe care nici măcar nu putem să o rezolvăm foarte, foarte repede, pentru că sunt foarte multe elemente care concură la un mediu de afaceri care să genereze locuri de muncă. Toate aceste probleme importante sunt în atenția noastră și vă rog să ne credeți că avem soluții. Vin în fața dumneavoastră cu rugămintea de a veni alături de noi duminică, de a ne susține, considerând că doar împreună putem schimba viitorul acestui oraș. Avem lângă noi pe domnul Florian Nicolae, viitor și, permis să spun, cu siguranță câștigător al primăriei Giurgiu. Avem de asemenea lângă noi pe domnul Dumitru Beianu, un viitor președinte, am convingerea că va fi președintele Consiliului Județean într-un alt mandat. A demonstrat într-un mandat anterior că poate să facă ceva, a demonstrat cu prisosință că ne poate reprezenta și că este interesat să
reconstruiască județul Giurgiu. Continuând discuțiile cu oamenii, Florian Nicolae și echipa sa le-au explicat care sunt proiectele pentru rezolvarea problemelor pe care le transmit giurgiuvenii, doleanțe pe care chiar și ieri le-au prezentat cei cu care au stat de vorbă. Locuiesc într-un cartier atât de sărac și cu oameni săraci. Noi toți știu că și eu nici n-am o stare materială bună și de-aia am venit alături de domnul Florian și de domnul Beanu, care sunt niște oameni deosebiți și știu să întindă o mână celor sărați și celor aflați la nevoi. Am trecut și eu printr-o tragedie. PSD-ul nu mi-a zis nici măcar condoleanțe pentru nepoțel, dar domnul Florian mi-a întins o mână. Ce să vă zic? Aș vrea să fiți alături de dânsii și de mine. Și îmi cer scuze câteodată că sunt prea insistentă față de dumneavoastră și să ieșim la vot. Și mi-e milă de toți cei din cartier când îi văd că scormonit prin gunoaie, căutând pâine și multe altele. Deci un cartier sărac și sperăm că din și o să ne ajute să ieșim din starea asta. Știu că sunt niște oameni buni și deosebiți. Vreau să vă zic așa, ia uitați-vă dumneavoastră la domnul viitor primar, ce mai, ca și primar, cum arată ca om așa? Arată un om bun, un om care nu se poate încrunta, că n-are cum. Arată un om care face numai bine. Numai asta. Ia uitați-vă la domnul președinte Beanu. Ia uitați, domnule, oameni buni. Aseară am văzut o emisiune cu domnul Vladu și cu domnul Barbu tet-a-tet. Aolo, doamne, am închis televizorul. Cum am scos RTV-ul din grila de programe, așa am, aseară am scos acea emisiune. Uitați-vă la acești oameni. Oameni de rând, oameni de-ai noștri. Hai să mergem cu ei, oameni buni. Nu să dărmăm locuri la Istru. Hai să... M-am uitat anul trecut pe internet. Am uitat. Mai e un om aici, domnul vicepreședinte Gavrilă, care e un om excepțional cu domnul doctor Pic. Oamenii ăștia trebuie să-i alegem ca să facă binele nostru. Nu partidul. Oamenii, doamne. Oamenii. Eu dacă sunt în Oinacu, aleg primatul Frătești. Nu? Păi noi am ales acum 4 ani primar din Tulcea? Uitați ce a făcut. Aici am venit cu curățenie la blocul ăsta? Eu am fost. Aici am venit primăria. Da. Și pe aceasta s-a spart două țevi, avem două țevi spart. Cei de la primărie... Deci primăria pe banii publici, noi pe voluntariat. Suntem două... Primăria pe banii noștri. Am dat prima dată 400, nu știu cum, a doua aia 400. Păi nu. La primele care au venit, nimic n-a putea să făcut. Suntem plini de șobolani, de miros. Să vă puneți subsolul și să face reparațiile tehnice așa cum trebuie. Pentru că nu e normal. Dacă dumneavoastră să fiți convinsă că știu ce înseamnă, pentru că și eu sunt aici. Nu voi vorbi prea multe. Nu voi pronunța numele altui primar decât al celui pe care îl vom alege duminică. Nu voi pronunța numele altui președinte de Consiliu Județean decât al celui care îl vom vota tot duminică. Și bineînțeles consilieri. Noi aici în Tineretului n-am ce să vă zic despre... Toată lumea a simțit ce nu s-a făcut și cunoaște ce s-a făcut. Mai nimic. Tineretului am fost lăsați de izbeliște de mulți ani. Și probabil ne-au considerat o zonă infimă, o zonă cu oameni puțini, care nu contează. Ce vreau eu să vă spun este ca duminică 5 iunie și cei care ne privesc de la ferestre și cei care ne aflăm aici de față să venim la vot. E singura șansă ca să scăpăm de domnul Nicolae Bar. Eu sunt administrator la o asociație de proprietari. N-am crezut niciodată că mi se va întâmpla ce mi s-a întâmplat. Deci, domnul Nicolae Barbu a incitat niște oameni din cartier, ca și când am furat bani, și a venit într-o seară la orele 18 să mă dea afară din asociație. Deci nu am crezut că un primar de municipiu poate să ne cadă în asemenea hal.
Și pentru că a fost Ziua Internațională a Copilului, acțiunea de ieri seară a avut și o notă deosebită. Cei cu care s-au întâlnit Florian Nicolae și echipa acestuia au avut ocazia să discute și cu tinerii liberali costumați în personaje de poveste, spre bucuria copiilor care i-au remarcat primii.